Fie că este un trend, fie că este un fashion, fie că este o vanitate, fie că este o dorință de sănătate, o necesitate către sănătate, fie că este o dorință de energie mai mare, procesul de a slăbi armonios se face tot timpul cu rațiunea, mintea, cu emoțiile, comportamentul și cu trupul așezate într-un echilibru care să-l ajute pe om să-și redobândească energia de a avea un trup zvelt și sănătos. Ei bine, la mine pe site am completat această dorință a multor oameni care își doreau să slăbească armonios și am pus un program full specializat video din 10 videouri cu 30 de practici care le poți face atât pentru tine cât și pentru cei din familia ta ca să vă vindecați trupul într-un mod sănătos și să slăbiți într-un mod sănătos fără diete drastice și fără durerea sau suferința trupului când vrei să slăbești. Azi am pregătit niște rezultate, niște efecte care le puteți verifica în plus în fiecare zi ca să slăbiți sănătos. Să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, mă bucur foarte mult că vă dau astăzi 5 metode cum să slăbești sănătos. Ei bine, sunt foarte mulți autori de bestseller care explică procesul, lucrurile care se întâmplă când vrei să slăbim. Sunt site-uri, sunt oameni nutriționiști care vorbesc despre ce avem noi de făcut, de ce avem de consumat, câte calorii, câți carbohidrați, câți oligoelemente și așa mai departe. Toți suntem într-o manieră de a ne perfecționa trupul și de a ne-l duce către o mare stare de sănătate. Eu vin în ajutorul vostru cu anume 5 lucruri pe care voi le puteți verifica ca să slăbiți sănătos. 1. Lasă-i pe alții să înceapă înaintea ta la masă. Când vă puneți, dacă ești singur, nu ai pe cine să aștepți, dar măcar stai 5 secunde înainte să mănânci când te pui la masă. Dacă ai pe alți oameni lângă tine, lasă-i pe ei să înceapă primii sau așteaptă dacă lor nu le-a venit mâncarea, pentru că înseamnă în tine o dorință, pe lângă faptul că respecti legile morale sau conduita civilă, că mâncați împreună, dar și îți controlezi tu într-un fel instinctul de a băga, de a înfuleca rapid mâncarea care este fierbinte în fața ta și care de-abia aștept să intri în ea. Când îi lași pe alții să înceapă, înseamnă o stăpânire de sine, o putere de sine, o încredere de sine pe care tu o dai, tu ție însuți, că nimeni nu o să o vadă sau însăți, nimeni nu o să o vadă și tu îți vei echilibra astfel instinctul care tot timpul în această viață va trage de tine să mănânce cei mai buni, să mănânce cei mai mulți, să mănânce cei mai gustos, poate cei mai zaharisit. Și acest instinct nu se oprește pentru că dorința lui cea mai mare este să consume din belșugul acesta al lumii. Ei bine, poți gusta, poți mânca absolut tot ceea ce vrei tu dacă tu devii în controlul instinctului tău de a mânca și să nu-l mai lași pe el să te trezești cu capul în farfurie și murdar la gură de mâncare. 2. Ca să slăbești sănătos, dragă prieten, ia o lingură de ulei după masă. După ce termina masa, dacă poți să eviți lichidele în timpul mesei și mai bine, dar după ce termin masa la 5-10 minute, ia o lingură de 15 grame, are o lingură, poți să iei ulei de susan, de dovleac, de semințe de sâmburi de caise, de chime negru, de nucă, de măsline dacă vrei. Poți încerca orice ulei dorești tu, atâta timp cât îți dai seama că acel ulei ajută într-un enorm mod digestia ta și tot procesul nutritiv care se întâmplă în tine este ajutat de acel ulei care împarte nutrienții în corp și organele se hrănesc mai bine când tu aduci și o linguriță sau o lingură sau 2 linguri dacă poți de ulei după masă. O să vezi efectele atât la digestie cât și la modul în care tu nu te vei mai simți balonat, nu te vei mai simți obosit, nu te vei mai simți ostenit după masă, ci vei avea digestia mai ușoară și vei avea mai multă suplețe și energie după aia. 3. Controlează sau întărește, mai bine zis, controlul poftelor. Tot timpul când ai anumite pofte, o să vezi că
mergi la magazin să cumperi ceva, ai magazinul lângă tine și vei da iama acolo unde sunt produsele care arată mai bine sau care ți-au creat o stare plăcută în trecut. Și dacă ai avut o stare plăcută în trecut când ai consumat un anume ciocolată, acum vrei să ai din nou o stare bună, iarăși ți cu o ciocolată. Ei bine, a întări controlul este a întări în tine încrederea că poți uneori să ai non-pofte și să-ți pui uneori poftele în cui când vezi că acele ciocolate chiar sunt zilnice, uneori sunt și câte două și nu te mai poți opri. Ca să întărești și mai mult această inteligență instinctuală de a consuma această poftă care vine și revine în fiecare zi de a avea ceva, pe lângă mâncarea obișnuită, de a consuma poate ceva dulce, prăjituri de la cofetărie într-una, atunci doar tu vei putea, reține cuvintele, direcționa sau controla hormonii dinăuntru tău. Tu ești în puterea hormonilor tăi. De cele mai multe ori ei fac ce vor cu noi. Hormonii ne dau dorința de a scoate bani din buzunar, de a plăti un tiramisu și de a-l consuma instant, fără să mai știm de dorința sau de voința noastră de a fi sănătoși. Băgăm iarăși 200 de grame de zahăr în noi. Foarte bine, vrem să trăim mulți, sănătoși și puternici, dar dacă vrem să fim în controlul poftelor noastre, avem nevoie să ne echilibrăm hormonal și să fim noi, poate prin această autosugestie, în controlul poftelor noastre, în controlul hormonilor noștri de a consuma lucruri dulci prea mult. Uneori este foarte bine, dar de multe ori ne facem un viciu sau un obicei constant din dulce. 4. Relaxează trupul în și după masă. Când te pui la masă, dă-ți comandă, caută, verifică, ca tot trupul tău să fie liniștit, ca tot sistemul tău nervos să se liniștească și după masă, la fel, dă-ți sugestia, autocomanda să stai 5 minute liniștit, ca sistemul tău nervos când este liniștit să nu mai dai impulsuri organelor să lucreze, să muncească și digestia ta se va întâmpla într-un mod mai fericit pentru tine, cât și mai energic pentru trupul tău după. Când îți dai comanda să te relaxezi, poți și te pui în pat 3 minute înainte să mănânci și îți dai această comandă, o să vezi că poate vei mânca mai cu atenție, poate vei mânca ceea ce trebuie și poate și după masă poți să te pui 3 minute în pat sau stai liniștit pe scaun și pur și simplu te uiți la oameni, la natură, la un calculator, la un video, dar stai liniștit cât timp mănânci și după ce mănânci câteva minute, ca trupul tău să nu mai dea impulsuri, șocuri într-una, ca trupul tău să fie activ, energic. După masă și în timpul mesei ai nevoie de relaxare trupească ca mâncarea să fie digerată corect și tu să te armonizezi, să ajungi din nou la suplețea și energia și sănătatea trupului tău. Și 5. Dragii mei prieteni, aveți nevoie, ca aliment, să dăm și alimente, dar în acele 30 de practici, 10 videouri de la mine de pe site, la cursuri video, găsiți mult mai multe și tot procesul de alimentație, de comportament la masă este descris în cele mai adânci detalii. Sunt 10 videouri, aproximativ 100 și ceva de minute de training video specializat despre ce avem de făcut și ce alimente să consumăm și când, încât să slăbim armonios. Azi, la punctul 5, vă dau 3 rădăcinoase care să le băgați la blender dimineața. Acestea se pun cu un pahar de apă și poți să pui puțin ridiche neagră, păstărnac, mai multă țelină, eventual ceva pătrunjel și poți să mai adaugi, dacă vrei, ridiche roșie sau sfeclă roșie. Acestea le bagi la blender, poți să pui, dacă vrei, niște miere, poți să pui un pic de hrean, dacă dorești, și bea acel pahar de pastă care iese din blender pe stomacul gol. Pentru cei care au anumite probleme la colon iritabil, o să fie mai greu la început, pentru că apare ca un simptom că nu se mai pot duce la baie, dar după aia, după un timp, după o săptămână, 2 de practică, vor avea o mare fericire când vor vedea că acest pahar de nutrienți vii din rădăcinoase îi ajută să și slăbească, să se simtă și mai energici, să dispară complet colonul iritabil din viața lor.
Atenție totuși la aceste rădăcinoase, să nu le cumpărați din magazine, pentru că cele mai multe au nitrați. Solul de unde acestea vin este îmbibat cu nitrați, ca și apa aceea din peșteri. Când mergeți și luați apă din peșteră, apa aceea este fără nitrați, este apă curată, purificată de rocă. Ei bine, mult pământ, mult sol din locurile unde se cresc rădăcinoasele sau legumele este încărcat de azot, de nitrați și acela intră în corp și nu face bine. Nu zic efectele aici, că nu am voie, dar căutați să luați de la țăranii care au sere și care încă mai cresc cât de cât, cu multă atenție, aceste rădăcinoase. Dragii mei prieteni, aveți aceste 5 metode prin care vă puteți așeza trupul slăbit, sănătos și vă echilibra în viața voastră. Vă aștept la mine pe site cu 30 de practici la butonul de cursuri video despre cum să slăbim sănătos și cum să ne armonizăm trupul. Acestea 5 de astăzi sunt un extra bonus pentru voi ca să vă ajungeți la rezultate prin propria dumneavoastră experiență practică, fără să credeți ceea ce spun și fără să luați ca atare ca fiind bun. Luați că nu e bine, ci verificați, testați și vedeți dacă poate să aibă rezultat în viața dumneavoastră. Vă mulțumesc foarte mult, să vă fie de bine!